Suntem în șantier. Am venit să vedem cum arată bucătăria. Tot arată foarte bine. Camera frig. Și încă nu este dat drumul la sistemul de iluminat. Parchetul arată bine, scurgerile. Sistemele de exhaustare au fost montate, hota, spălătorul, fluxul tehnologic a fost respectat. Tot arată foarte bine. Mergem în zona vestiarelor. Vestiarul curat, vestiarul murdar.